Hai să vedem ce avem. Avem o problemă de solicitare axială cu un sistem de bare paralele, tiran sau tije, cum vreți să le numiți, aceste bare dublu articulate. Eu le numesc tiranți, alți profesori le numesc tije. Și hai să vedem ce problemă avem. Avem această bară rigidă de la B la D, apoi avem acești tirani sau aceste tije, da, cu caracteristicile lor specifice, pe care le cunoaștem, și anume lungimea lor, modulul de elasticitate și area acestor tije. În punctul 1 avem forța F, cunoaștem lungimile între aceste puncte de pe schema statică, care este L mic, și hai să vedem ce ni se cere să determinăm. În primul rând, ni se cere forța axială care se dezvoltă în aceste tije, da? Deci forțele axiale N1, N2, N3, valoarea forței capabil F capabil, da? Și deplasarea verticală în punctul 1, unde este aplicată această forță concentrată. Orice problemă la rezistența materialelor, după cum vă explicam, indiferent că este rezistența materialelor partea 1, partea 2, se începe de la ecuațiile de echilibru, da? Principiul echilibrului pe care l-ați învățat și la mecanică. Cunoaștem 3 ecuații de echilibru: sumă de forțe pe X, sumă de forțe pe Y, sumă de moment. Cu ecuațiile de echilibru ne ajutăm să ne determinăm necunoscutele, fie ele reacțiuni, fie în cazul de față efortul axiale care se dezvoltă în acești tiranți, aceste tije. Păi aici am făcut. Mi-am pus în dreapta, după cum vedeți, această schemă statică ca să mă ajute. Mi-am pus eforturile axiale care apar în aceste tije, N1, N2, N3, forța F și distanțele. Hai să analizăm un pic această schemă statică. Am zis că noi cunoaștem sumă de forțe pe X, pe Y și sumă de momente. Pe axa X observăm că nu avem forțe, deși este o solicitare axială, da, efortul axial care se dezvoltă este, în cazul de față, vertical în aceste tije, înseamnă că ecuația de care mă ajut este sumă de forțe pe Y. Apoi, cunoscând faptul că momentul este dat de forță ori braț, unde brațul este distanță perpendiculară pe forță până în punctul unde vreau să fac eu momentul. De exemplu, dacă aș vrea să fac sumă de momente în punctul D, distanța perpendiculară de la F, adică brațul, până în punctul D, va fi L. L este perpendicular pe F, asta este brațul. Deci F ori L este un moment. Atunci când avem sumă de forțe pe verticală, adică pe Y, e clar că avem posibilitatea să scriem și sumă de momente. Așa că mai ales să scriu sumă de momente în punctul B. Puteam foarte bine să aleg și în punctul D, eu am ales în punctul B, da, la extremitate. Și am scris sumă de forțe pe Y și am o dată N1 plus N2 minus F, că e în sens contrar, plus N3 egal cu 0. Adică eforțele axiale dezvoltate în aceste tije adunate trebuie să ne dea F. Da, ceea ce era și de așteptat, pentru că dacă asupra acestui sistem, da, apasă pe bara rigidă forța F, singurele care pot să se opună acestei sarcini exterioare concentrate F sunt forțele axiale care apar în aceste tije. Înseamnă că ele trebuie să se unească, da, și împreună să-l învingă pe acest F ca să fie bara în echilibru sau acest sistem în echilibru. Apoi, am făcut sumă de momente în punctul B pentru că îmi permit, am forțe verticale și braț. Și hai să vedem. Am făcut. N1 este deja în punctul B. Da? Definiția momentului este forță ori braț, înseamnă că eu în punctul B nu am moment dat de forța axială N1. Dar de cine am dat? Păi, de următoarea, N2 ori L. Am ales ca și regulă de semne faptul că plec din dreapta și atunci când plec din dreapta, da? Plec din dreapta către stânga cu toate forțele. Înseamnă că mi-aleg sens pozitiv, săgetuța care rotește în dreapta acestui pătrat în regula de semne. Da? Această săgetuță este pozitivă, sensul pozitiv în ecuația de moment. Plecând din dreapta, N2 rotește exact ca săgetuța, de aici e pozitiv, minus F ori brațul 2L plus N3 ori 3L. De aici la fel mi-am scos N2 ori L plus N3 ori 3L egal cu F ori 2L. Ce observ? Observ că am două ecuații de echilibru, da? Dar care nu mă ajută să-mi determin necunoscutele. Înseamnă că atunci când din ecuațiile de echilibru, sumă de forțe pe X, pe Y și sumă de momente, voi nu vă puteți determina necunoscutele, fie ele reacțiuni, fie ele forțe axiale din tiran sau tije, înseamnă că problema este static nedeterminată. Gradul de nedeterminare se notează cu N, acest N mic de aici. Și el vă ajută să vă dați seama de câte ori este static nedeterminată această problemă.
Cum se face? Numărul necunoscutelor. Câte necunoscute am eu? Deci primul termen de aici este numărul necunoscutelor. 1, 2, 3. Câte ecuații de echilibru pot scrie? Eu cunosc 3. Dar câte pot scrie acum? De câte mă pot folosi din cele 3? Păi doar 2. Y, sumă de forțe pe Y și sumă de momente. Și am făcut 3 necunoscute minus 2 ecuații de echilibru. Înseamnă că problema este o dată static nedeterminată. Ce înseamnă că problema este static nedeterminată odată? Înseamnă că pe lângă aceste ecuații de echilibru, eu mai am nevoie de o ecuație ca să-mi determin necunoscutele. Și în cazul astfel de probleme, ecuația care se impune este ecuație legată de deformarea acestui sistem. Și hai să vedem ce înseamnă deformarea acestui sistem. Păi, atunci când asupra acestui sistem apasă această forță F, tendința este ca această bară rigidă, da, să coboare. Da? Asta înseamnă că punctul D va ajunge undeva în D'. Da? Hai să începem cu punctul B. Atunci când ea împinge în jos, da, toate punctele de aici se vor deplasa în jos. Asta înseamnă că punctul B va deveni punctul B'. Da? Punctul C. Da? Hai să facem direct să pot să pac. Bun. Deci, practic, punctul C va ajunge aici în C' și punctul D va ajunge aici în D'. Adică, toate punctele acestea se vor deplasa pe verticală în jos. Și cum? Ele vor pleca pur și simplu în jos. Da? Dacă eu apăs aici, imaginați-vă că apăsați cu o forță F pe această bară rigidă. Da? Apăsați cu o forță concentrată. Asta înseamnă că bara voastră se va deplasa. Hai să ne imaginăm această riglă, da? Am această riglă și eu apăs de ea. Ea mi se translatează sub un anumit unghi, da? În această poziție. Da? O am, apăs. Da? Asta e tot ce am făcut. Deci, practic, deplasarea de aici până aici este deplasarea punctului C, de aici până aici este deplasarea punctului D și aici deplasarea punctului B. Hai să le notăm, pentru că sunt date de la tirantul 1. Asta o să notăm delta L1. Asta o să notăm delta L2, da? Și asta va fi deplasarea 3. Da? Eu acum trebuie să mă folosesc de un raport între aceste deplasări, de ceva legat de aceste deplasări, ca să scriu o ecuație și să ajung într-un sistem de ecuații cu ajutorul căruia să îmi determin aceste necunoscute. Având 3 necunoscute, e clar că mai îmi trebuie o ecuație, deci 3 necunoscute cu 3 ecuații. Bun, voi duce o linie paralelă cu BCD, da? Hai să o duc nepunctată, așa. Pentru a-mi forma ce? Un triunghi, da? Ca să mă pot folosi, ori de regulă la problemele de tiranți, vă folosiți de funcțiile trigonometrice sin, cosinus, dacă avem bare, nu paralele, da? Barele acelea care se unesc sub un anumit unghi. Și în cazul de față vom folosi asemănare de triunghiuri, da? Pentru că nu cunosc unghiuri, mă pot folosi de asemănare de triunghiuri, diferențe de segmente și etc. Da? Deci, practic, mi-am format aici un triunghi. Da? Și mă voi folosi de el. Păi cum mă voi folosi de el? Voi face referire la raport. Adică eu, dacă vreau să mă folosesc de asemănare de triunghiuri, am nevoie să cunosc în acest triunghi distanța asta mică de aici, distanța asta mică de... Pentru continuarea acestei probleme, o să vă rog să intrați pe canalul meu de YouTube, Rezistența materialelor, proaspăt făcut, pentru că mi-am dat seama că timpul limitat pe TikTok nu-mi permite să discutăm cum trebuie pe astfel de probleme. Așadar, like and subscribe, vă aștept pe canalul meu de YouTube, Rezistența materialelor. Continuăm problema. Pentru că problema este static nedeterminată, da, cu un grad de nedeterminare, da, pe care l-am determinat aici, era clar că mai aveam nevoie de încă o ecuație care să ne ajute să ne determinăm cele 3 necunoscute. Da? Avem 3 necunoscute, ne trebuie 3 ecuații.
Am făcut referire la deformațiile, da? Și la deplasările punctelor din D în D', din C în C' și din B în B'. Da? Am dus o linie orizontală și am format acest triunghi cu vârful în B'. Da? Aici am pus un punct C secund și aici un punct la unghiul de 90 de grade D secund. M-am folosit de asemănare de triunghiuri. Hai să vedem cum. Da? Și am zis că distanța asta C' secund, da, asta de aici, o pot determina ca fiind diferența între C' minus BB', da? Și îmi rezultă această distanță micuță. Distanța asta de aici, da? Avem DD' minus BB', da? Pe care noi le-am notat cu delta L2, delta L1, delta E3, delta L1. Și ele, prin asemănare de triunghiuri, vor fi egale cu 3L supra L. Da? Bun. Formula generală pentru delta L, da, pentru deformație, este efort axial ori lungimea porțiunii de bară supra modul de elasticitate ori arie. În cazul de față, am particularizat această relație pentru cele trei tije, cei trei tiranți ai noștri. Și avem delta L1 egal cu N1 ori L supra EA, delta L2 N2 ori 3L supra E ori 2A, că atâta este area, și delta L3 N3 ori 2L supra area. Ce am făcut cu ecuația asta 4? Am introdus-o în ecuația 3 și mi-a dat o formă nouă a ceea ce am scris aici. Da? Înlocuind deltaurile cu cele de aici, mi-a dat forma aceasta. Hai să vedem ce am făcut mai departe. Mai departe am redus ceea ce era de redus, da? Din ecuația 3 am redus L-urile peste tot. Aici, având o diferență, da? Cu numitori diferiți, am amplificat cu 2 ca să am același numitor și, într-un final, am ajuns la 3N2 minus 2N1 supra E2A. Ăsta de jos l-am întors invers dacă e împărțit la el, ori EA. Astea au același numitor, pot să le scad pur și simplu. 2N3 minus N1 și egal cu 1 pe 3. Apoi am înmulțit în diagonală termenii, da? 3 ori 3N2 minus 3 ori 2N1, care va fi 9N2 minus 6N1 și aici avem 2 ori 2, 4 ori 1, rămâne 4, 2 ori N1 minus 2N1 ori 1 minus 2N1. De aici am zis că 9N2 minus 4N3, l-am dus pe N1, pe 6N1 în partea cealaltă, va fi plus 6N1 minus 2N1, 4N1. De ce l-am scos pe N1 și l-am scos pe N2 și pe N3 în funcție de N1? Păi de ce? Pentru că în ecuația 1 și 2, dacă vă mai aduceți aminte, cine era necunoscuta care nu se repeta nici în 1, nu se repeta în 1 și în 2? N2 și N3 sunt necunoscutele comune pe care eu le regăsesc atât în ecuația 1 cât și în ecuația 2. Ăsta e indiciul meu că N1, fiind doar în una dintre ecuații, pe el trebuie să-l scot în funcție de celelalte două necunoscute, astfel încât să ajung la un rezultat. Da? Asta ca să știți voi la probleme, cum faceți înlocuirile. Da? Deci, dacă în ecuațiile de echilibru aveți o necunoscută care nu se regăsește în ambele ecuații, înseamnă că aceea trebuie scoasă în funcție de celelalte două. Bun, mai departe. Le-am scos pe N1 ca fiind N2, N9N2 minus 4N3 supra 4. Apoi, mi-am scris din nou ecuațiile 2 și 1, da? În funcție de N1 sub forma aceasta. Observ că aici nu l-am pe N1, da? Și atunci această ecuație de momente, da? Era ecuația 2. Da? Dacă o pun aici, am simplificat L-urile, atât am făcut, da? Și voi avea N2 ori L plus N3 ori 3L egal cu F2L, adică N2 plus 3N3 egal cu 2F. Am văzut că n-am făcut mare brânză. M-am dus în ecuația 1, care ecuația 1 se referea la sumă de forțe pe Y și aveam N1 plus N2 plus N3 egal cu F. L-am înlocuit pe N1 cu ceea ce era aici. N2 și N3 rămân la fel egal cu F. Da? N-am făcut nimic la N2 și N3. Apoi, 9N2. Am adus la același numitor, da? Minus 4N3 plus 4N2 plus 4N3 egal cu 4F. Se simplifică 4N3 cu minus 4N3 și rămân într-o ecuație cu o necunoscută, aceea fiind cine? Fiind
2. De aici am scos foarte simplu pe N2 ca fiind 4 pe 13F. Da? Apoi, este foarte simplu, mă duc în ecuația 2. Da? Mă duc în ecuația 2 și din ecuația 2 îl scot pe N3. Da? Mă duc aici și înlocuiesc și va fi 4 pe 13F plus 3N3 egal cu 2F. Da? Adică nu e foarte mare brânză. Aici amplific cu 13, amplific cu 13, da? Și de aici o să rezulte N3 egal cu 22F pe 39. Și am reușit să îl determin și pe N3. N1 e foarte simplu de determinat. După ce l-am pe N2 și pe N3, voi merge în această ecuație și îl voi înlocui pe N2 și pe N3 cu valorile 4 pe 13 și 22 pe 39 și într-un final trebuie să vă dea 5 pe 39F. Da? E un sistem de ecuații, n-aș insista foarte mult, dar am zis să fac și o rezolvare mai elaborată a lui pentru cei care nu înțeleg cum scot necunoscutele una în funcție de cealaltă. Deci mă repet, dacă aveți două ecuații de echilibru sau dacă aveți, să zic, da, două ecuații de echilibru, da, și într-una dintre ecuații nu se repetă una dintre necunoscute, înseamnă că trebuie să vă o scoateți pe acea necunoscută în funcție de celelalte două. Da? Bun. Ce ni se mai cerea? Da? Punctul B. La punctul B aveam valoarea forței capabile F capabil. Pentru F capabil vom folosi condiția de rezistență. Condiție de rezistență pe care o scriem în felul următor. Sigma maxim mai mic sau egal decât sigma admisibil, unde sigma maxim este N supra A, da? Și vom alege maximul dintre cele trei. Adică avem așa sigma 1, sigma 2 și sigma 3, că avem 3 tiranți. Și efortul N1 este 5 pe 39 F supra A. Al doilea, sigma 2, este 4 F supra 2A, parcă atâta era area, da, era 2A. Și sigma 3 este 22 pe 39F supra A, da? Parcă știu că tot atâta era. Și primul este egal cu 0,128F supra A. A doua tensiune este 4 împărțit la 0,153F supra A și 22 împărțit la 39 ne dă 0,564F pe A. Ce fac? Dintre astea 3 aleg maximul. Da? Și o să zic, sigma 3 este sigma maxim și voi avea 0,564F supra A mai mic sau egal decât sigma admisibil. De aici scot pe F mai mic sau egal cu sigma admisibil ori area supra 0,564. Ăsta este F capabil, adică F capabil trebuie să fie mai mic sau egal cu, nu poate să depășească această valoare. Punctul C ne-a mai rămas deplasarea pe verticală în punctul 1. Practic, distanța de la 1 la 1' pe care am notat-o cu V1. Dacă aici ne-am folosit de acest triunghi, da? Asemănare de triunghi, raport între laturi, și acum vom face același lucru. Da? Pentru a determina distanța acesta 1, 1', vom nota aici punctul acesta 1 secund și vom începe și vom scrie.
Și avem o dată. V1 va fi egal cu cine? Cu delta L2 minus delta L1, adică cine? Distanța de aici, delta L2 minus delta L1, este distanța asta C prim C secund, supra cine? V1, adică 1, 1 prim, minus BB prim, da? Supra V1, care este distanța 1, 1 secund, minus delta L1 egal cu L supra 2L, da? Hai să vedem dacă ceea ce am făcut este bine. Avem o dată delta L2 minus delta L1 ne rămâne C prim C secund, delta V1 minus delta L1 ne rămâne 1 prim 1 secund. Bun, de aici, da? Și știu așa că delta L1 e N1 ori L supra LA și delta L2 e N2 ori 3L supra E ori 2A. Da? N1 și N2 le-am determinat mai devreme. Nu rămâne decât de aici să-l scot pe V1, da? Din ecuația 5 și ecuația 6. Deci din 5 și 6 și la fel avem nevoie după aceea de N2 și N1. Rezultă V1 egal cu L pe lângă 3N2 minus N1 supra EA. Nu rămâne decât să înlocuim N2 și N1 cu valorile acelea F în funcție de F, 5 pe 39 și 4 pe 13 F și cam asta ar fi rezolvarea. Da? Deci sper că ați înțeles. Dacă aveți întrebări, vă rog lăsați-mi în comentarii și spor la treabă.